cer, Hristos Dumnezeu ne-a trecut prin noi. Eu învățăm spaniolă. Veroana, Ana, Mariana, Mihai, Constantin, Constantie, Presâna, Maria, Elie, Vasile, Ileana, Maria, Maranda, Anica, Camelia, Georgeta, Ioan, Parastiva, Teosu, Rodica, Maria, Ileana, Gabriela, Marioana, Dumitru, Damian, Petrica, Pantelimona, Aurica, Vasile, Gheorghe, Maria, Toadele, Elena, Ilie, Gheorghe, Vasile, Catinca, Nicolae, Ștefan, Nida, Ileana cu frații, Maria, Pavel, Ilie, Zenobia, Eugenie, Eusebiu, Gheorghe, Ruxanda, Ion, Manole, Anica, Ileana, Pavel, Ioana, Tașa, Viorica, Adriana, Gabriela, Cristea, Sorin, Rosalia, Mihaela, Ioana, Maria, Traian, Nicolae, Maria, Trifon, Dominica, Dumitru, Simion, Grigore, Elena, Mihaela, Saveta, Dumitru, Vasilena, Vasile, Nicolae, Presuna, Agripina, Elena, Mihai, Ion, Gheorghe, Costache, Mircea, Gheorghe, Florin, Ion, Alexandrina, Constantin, Vasile, Safta, Ioan, Vasile, Ileana, Samia, de morți cu moarte pe moarte, călcări și celor de morți în viață, dăruindu-le Dumnezeul nostru pentru rugăciunile prea curate Maicii sale și ale tuturor Sfinților, să ne miluiască și să ne mântuiască pe noi ca un bun și de oameni iubitori. Noi mergem încolo și vedem pe urmă.
Где дату на? Ia iepurașul și așa, pune iepurașul în buzunar. Așa. Și asta peste asta, George. Feria asta peste asta.